Bună seara, Tituța Țeițină Motrescu. Gine ne aflăm iara, tu joia noastră din obete armânească, ne versim sim iara de adun. Mea că aoații, nu știu cum e situație locuri, am aua chirolo canda să Andreea de Cârciun, nu ti paști, avem neauă. Ștora seara avem harauă, mizem, diznău, gârții. Și va să drăm moabeti cu Costas Paganias. Si s-a reamintat tu hoara breaza și are crescut acolo, dapò a dusi de înviță Atina, tora bânează Conița și lucrează tu domenia economică. Fuși prezidentul asociat a armânilor de breaza are adrat și matematic, cursuri de învățare limba românească și are își da ofeti și trei nipoți. Costa, care anăveți, care anavză, bună seara, din aflăm. Bună seara, mi hârșii multul că ne aflăm. Noi am aflat în multe ore, mai este o oară mi hârșii mai multul că am chiar o să ne vedem. Așa este. S-a închisit moabetea noastră armânească, adică fi joi. Cu mare harau, cu mare harau. Și cum știu că n-ai văzut, știu alte andamusi, va să hurhim și cu tine să zburăm ne cheamă ti taifă, ti părință, ti păpâni, să spune da o lucrit ei. Eu hiu un Costal Pagania, de Breaza. Breaza o cea până la 1930, apoi a lăxit numai o drară Vistrato, și Vistrato pe Gărcește vă zic că una hoară ți are două căliuri, una către Grebene și una către Ianină. Armânească hoară, monoarmânii șed, de ani lituți. Părinții mei era și ațeli armâni, cum era și papengi. Părintele meu marli, patera era raftul și Raftul mana tiu le și ajuta raftul. Multe ori cea când cu acel rafte ținut jot. Mana ni le ajuta la lucrul acel și adrași lucrurile din gaz. Papenii, eu cu papenii crescui, că atunci părinții avea lucruri. Nu putea să se asculțească cu fumealea, mai mult se asculțea papenii. Papul meu, tegul, era cătrână, scutea cătrane. Și baba mea, Hrisa, ora se adra gârdinile, adra căpările, adra oile, zgrăma lâna, băltea, adra vilență tu războiul, adra câtări lucruri sunt du casă. Ma noi breaza cu papenile dormim. Acolo aveam acele ținățea istoriile, părămitchele, toate. Și vă somnul zic, n-ai hai mă mai dulce. trebuia, Somnul cum n-ai mai zici, dulce, așa este. e mai dulce. Ne adunam în brață, ne ținea și el ca clocea, se adună pulii. E. Se înveață teamă, se ducească teamă duneaua, o te breaza, este un hoară ce este Tumundele Smolcu, aproape de Vasilița, are de Varliga hoare armânește tot, Sămărina, Zmixi, Avdela, Perivoli, Mbăiasă, Lacă și Armata. Toate acolo horile sunt armânești, sunt tumunză. Ce adra oamenii de hoara noastră? Mai mulți bărbați era cătrânați, tu păduri. Și era cel ce lucra bucini, leamnele, tălea chinile, tălea brazle, tălea fazle și le vendea. Epomenos era preonați, era cătrânați, al avea și de la de pangelmăte, era și chirăgeat mulți. Era și rafteni. Noi breaza să mai am 1, 2, 3, 4 rafteni. Baia. Ce cușea strane. Aceea este breaza, de când doram eu, că eu feci o numai la suțata al bărgeatul, al mâinilor de breaza, feci și prezentul tu hoară breaza, 8 ani. Ok. Nu. Ca Dimarco, așa? Ca Dimarcu. De la două linii două până la două linii zați. Atunci ai hoara avea 500 de oameni. Tora știți cât are? 111. Ermuxiră horile. Ermuxiră.
Și tu Termuxir. și este una hoară maș de armâni? Tora este tu chiro? Maș armâni, maș armâni. Mm. Daima maș armâni, nu vine altă, nete, de vără altă ethnic grup. Mm. Sempre de vără anglicaste. Cum sunt armânii de Breaza? Cum îi vezi tine? Cum vai zugrăpsești când dau zboară? Vă zugrăfășesc cu șața înalță, aroși tu față, Mă înalță de sărmâniați? mă înalță, sărmâneați de vor schimbă pandu el proța la nu se dară, vă chim și noi în va. Chim soț cu sărmâneați că se mărina cu Breaza este ginghiți kilometri. Aproape. Mm. Aiam o buni luare dare, aiam buni. N-aiam adrată și cuscre. Trăhoară tora nu poți să vă zic cu altceva, este că hoarele tute, malul tute staturile au remușită, nu au remușită. Așa. Au vizită duneau, duseră tu că se să bag. alexești, ni cheamă logoria, ni scânță stoarnă, ama pțâni, sunt pțâni ațeli. Psăni, nu e șef acolo, e discul, mult. Nu are, nu are tu hori, nu are nete iațări, nete dașcali, nete mult, nete lucri. Vă vedem. Pandus eu, Flore, eu trămini, străfumelea mea, și multul efcărăzit că armân au aproape de hoară. Și armân tu unănică hoară cum este conză. Să-mi spui, dau lucru știi conița, cât mare este și desiariși acolo mulți armâni. Conița este un cusăbăț, are 2.000 de oameni, ma armânii are psâni. Nu vă chibă vără 40. Sunt doar mâinile ce vină din hoare. Tas lucrează acolo. Tas lucrează, tas fugă de hoare, sunt două tări mulți. Vără 400 sunt. Gine, nu zic 30, 40. 40 de oameni, 40. Nu greșesc Ma Floră, poșchibă 40 armâni, ma eu când o dramă o matemati armânești, la 2013, 7 ani, aiam 500 de mahitați, de oameni ce vrea să înveață armânești. 50, ațea un birdet, 50. Adrai mult bun lucru la cei ani, la 7 de acei ani. Timotream, când îl spuneai la tinerilor cum să înveață armânești. Aiam șoț mare, aiam cola. Vă zburăm știe el. Să mă greșesc să spun amotritorilor a noștri, să mă să aibă vreo întrebare titini, să o îngrăpsească să live-ul ți se zvârtește pe frânza armânea mea media și Maria ți este o de adun cu noi totna, vă ajută să aducem întrebările tu moabeti. Mi-a mulți armâni, de ți nu mutresc cu tora, sunt mulți de ei, ți nu ajung tu hoara breaza. Cum vă auzi crâpsești și ni cheamă, tu dau zboară? Cum ca să închidem și ni cheamă ochii și să vedem pe zboarele tale? Hoară depărtoasă, tu munză, cu multă verdeață, cu chini, cu fagi, cu braț, cu mânicli, cu multă verdeață. Duneaua au acolo grădini, dar păsuli, cuceani, pipiriei, căstrăvecuri. Iți scârțeiește unul fumeali, ta scoți bâneață, o dar acolo. Adună miare, adună gutuni, adună amuri. Este o hoară mult umșată, și adră mult umșată tora, că duneaua le lăxiră cășile, nu era cum era vechile, ce era cu ploci, ce era, ce nu aia ifculiile tuti. Tora sunt, au revmă, au calorifer, au apă, au cali, dar se poate ducă cu автокинătlu. Автокинătlu cum zic pre-românească? Mașina.
Pe Machina, limba uite, română, pe română este mașină, noi zicem amaxi, автокинă, автокинă. dau le Așa. Este mult mșată hoară, calea te-a dus breaza de conză, este 50 km, este teamă slabă. Așa, am este una hoară, tu munță cum vă hibă? Mașim șată, poate, sigur. Mșată mult, mșată. Are vimtu căthăros. De că cea him tu țaroși, aroși tu față. Ați-ar va trebui sănătate. Zicu, pe curare mulță, tu vechiul chero, tora nu are vâr. Tu vechiul chero breaza, avea vărândoi pe curare. Ma multul zici că oamenii de breaza lucrat tu pădurii. Tu ara, ți tălea poni și scutea cătrane. Pe curare era mapsâi. Ma știi omul ce-ți face? Ca de casă atunci, avea cătrizație 15 de nămali. Lua laptele, adra marcat, adra caș, adra zăr, adra trăhână, avea niel și el smâcă la Paște, la Hristu, la Păreașeni. Câte cafe casă. Cate casă. Ala tora nu are uite ună în mali, uite ună. Ațeale, de trebreaza. Să alexește chirolul. Să Alexește chirolul, să alexește buneaua. Ne spusești de afendia tău că era raftul. Adu-ți aminti de stranile ațeale ți le lucra, cum era urnechile, cum era stranile, cum sunt stranile astea, stuliile armânești de acolo de breaza și de ambrliga. Are două categorii, cum ara și cum sunt. Cum sunt. Tu vechiul chero ara cu tatăl nu coșea bătali. Bătaliul este un gros strani. Și lodratu bătăli, tu mândane. Logodea, dar și dară sănătos. Acel nu scoșea cu disculie, era călduroasă, că atunci alium trece rolul. Că arcoare, de deaneaua, aia gleață, și băga hătări strane, groase. Apoi ce vine politismolul, archisirea duneaua și dară stranele, cum le zicem, европейchești. Costume, săcache, pandeloni, era altă șoială, elixiră lucrurile. Și apoi tu te lifteai leani ce lucra tatăniu, nu e așa cât lucru, că duneaua cumpăra pandeloni strani, cumpăra. Dit măgăzi, dit China, dit alte craturi, dit alte stații, cum le zic. Vasilie, Vasilie, ne, Vasilie. Vasilie e statul nostru. Nu are monobreaza, nu are și conză, nu are și anina. Tu le cumpără stranele, le cumpără. Timsesc omul și ația nu vă greșesc, a tatălui le ajuta mult și mana mea. De la zi, adra efcole lucru. Poți să spun tora ce hero ea tatălui de se derusea pandelonii? A spune, vrem să vedem. Așteaptă, ișa. Deci că l-ai acolo lângă tine. Ne gărți mult, mea, că avzăm zboară-ti, hori armânești de gărții, niscânțe din noi nu le avem bidute tuti, așa cum cula lengi ună zboră te li văd, herlo. Herlo, băga cărbuineaua, cu cărbui lucra. Este 8 kilale. Angreacă mult. Angreacă, la cocelul dra lucru. Și când vine fecșa revma, electrico revma, tatăl nu vrea să o râcă este. Că le-a dat în cap o hățani. Ala eu îl țănui și luam ninga. Ghinea dragi de-l țănuși. Spuneam tăra ților Mutrescu că ne hârsim așa că putem zvidem niheamă piți zboară le-au aspiți lor anoșță,
Putem să minduim așa cum sunt uhorile astea armânești, ți multe din noi nu le avem văzut, cum ziceam, cum cu la lengiu zburâti li văd, cum O știu cola, o Parascos știu. para lui, cum Tachi Galait, Dimitri Piscos ne zburâră din Beria, din Seli, cum Stefanos Țearosi ne zbură din Migidei, din Hoara Alantius Amintă. Știnitora ne zburâși de Breaza, de Strato, nu greșesc cu Erița Ruhi, ține zbură de Anilio, din Chiari, de Aminciu, de locuri Tu, mult mușati. tu țățeli, ți zburâși magonia, tu țățeli, tu, i-am multul vrut, frați, multul, multul. Un lucru ți gherdeși de misticarea cu armâni, cu... Tu de era, o te cunoscui mulți oameni, cunoscui voi, cunoscui Cearao și Pisculu, toți, le știu toți. Erea, Zaruhia, aceea Da, este bana, aceea mereșește multul. tu ți adusești E, aminte, sunt oameni mult vruți și duruți și sunt. Katia Andromsi cu ei este un hop de harau de toți Multul noi. mare, multul mare, multul mare. Îmi dragi vezi, Flore, armânie și răspânzără. Și răspânzără unoară cu tu vechi ani dușără tu Avstrii, tu Ungării, tu Românii, apoi se răspânzără se răspânzără cu polemlu, mulți. Yeah, yeah. Se răspânzără de Breaza, tora ți îndresc cu istoria de Breaza, ziră 100 12 ghingiți de oameni de America. Nu știam aceea, aflai tora tălteftelii 10 ani. Dușără de multinațional statul. Și aceea și aprinde noi armâni de toate staturile și mă găpesiți. Și nu este? Și ne aflăm, Yeah. jucăm, scândăm, stricem ghinii și mâncăm. Aceea este bana. Bana este scurtă și aceea va bănare cu harau și cu oameni vruța mărlica. Mi întreabă Flore, monu scurtă, monu, scurtă. Yes, nu ne Adică pără puțin, aceea, dar este un lucru, așa că vanizăm ninti cu moabetea și vreau să întreb care s-a dus aminte de atunci de anda, era în hoară, desi aveani scânti, ți scânta Mașa Clou, Breaza, desi ți aduți aminte vreo pirmif scurtul. eu când le zici magonia, știu multe când istoria. Ale le știu de internet, de mindirea cu armăile, ala cântecul ce simțești de la tatăl era acel ce zice cu ai de un la imulele un la imundi analtus fuvirosu. Ce-l zic cu? Ajungea Ai cât de... când spusești, va să zburăm, știi, Acel, gândiți cam acel acolo. cântec, acel cântec mi-a dat de licrămeț. De la mana, ai mai văzut alandu cântec, ți de vreare. Nu înteară de la-i feată nică și nu e nu la noi. Aceale am Ceva avut protoară. narisește și este cântic și alantul și mai este de Sony ți-l spuse și l-avem avut tu multi locuri și cum dau turlini chiama horia de ho, ama de una Nu cred mușutat asta. a horia tutti. Tutti Aceale este sunt două. de cântare. Ma cum ți-am zis și altă oară, am avut și una pimă. Una Care? pimă, signoare zisă un pap ce și-a mindel la un 1900 iengheți, ți-l cea papul lui. Îndră 100 de ani. Ma vechiul. Ia să avzăm. O ții minte? Vrui o oară ta ne spun, merecle de la Crăciun. De le drai una fustane și așteptul Johnele de txane. Luai în carte să ne grăpșeaște, va in vrutani, va in la Paște. Luai în carte și un grai lai, va in vrutan, va in tu mai. Luai în carte cu fustira, va in vrutani, va in la sutira. Luai în carte cu părăgării, va in vrutani la stămării. Nu voi vrutani de părazi, că mi-a him blin de caimazi. Acel cântec, acea pimă,
Adică era trăvreare, multă vreare. M-a luat tu minte că este mult vechi. Îl țea breaza. Și că acum îl țea cel ce îl ludzăse, câte ori le-a dra hătirea paplu, îl țea, vă zic și când de clutoare, și îl țea când de cluiește, prima este. Ce ți-am torat, ți-am și altceva? Nu mi-a greșit, nu știu. Ce ți-am torat, Magonia? Vanizem aminti cu moabetea, vreau să te întreb, mi cheamă că l-a dusești aminti de anavra paplu cola, di breaza care tora, nu știu, n-au 3 de ani, este cam mare de atât. N-au 3. Le-astea au bănează cont, să bănează. Îl vedem tu Facebook, tu îmi dau video, ți băgați și tine și Vasil Nițiacos. Ne hărțim tot n-andal vedem, desi luai vizut tot la onia, desi este ghini. Este ghini de sănătate. Aer ți l-o flai, îl pălcălsi. El vrea să seamă un cântec în Gărmănescu, că vă zic la Florea. Nu vrea. De gheramate, și alea este mult sănătos. Mult sănătos. Du-ți ca de ziua, imnă. Avea și una taxerate ți-l om. Avea taxerate. Pe chirul ficiorului tu Anglia mei. Au și 4-5 ani. Chirul și fata. Aia taxerate. Ce zici? Era pe curarul în hoară. Cum îți zici, Magonia, că toate casele avea câte 10-15 de nămali, avea un pecurar, de le păștea toate. Acela era cola. Să-i faci multe înclinăciuni, hiretimate, de la noi. Nu puteți că te ferisească cu scândă ninga un cândec, nu puteți. Dedul părăcălzei... Altă zi. Nu am orixele. Altceva. Adu-ți aminte scurtul pirmif de când erai mic, ți ducea Maia papul fără pirmif? Ne. Știu acel cu vulpea și vulpopul, asta mă lungă, nu-l zic. Ala știu și în altă istorie. Zână bitisită, era una bitisită în șată? Aceea nu o duc ei? Bitisita a pirmifului, cum era? Vulpe cu 4 vulpopuli. Bițita? Bițita, cum era bițita? Că zici că este lungă, zici, mare, zână bițita, mă si bățivam șată. Duchi vulpea că vulpopul și-a dară poneri, crescură și vrea să le lasă tot mundi. Iți vizu că ziseră niște zboare ahtări, zice, voi hiți etnitor, hiți poneri, zici tot munză. Are și multe mă înainte. Vă zic cum așa în istorie. Psână, nică. Tatăl meu avea și una soră mărtată în băiasă. Jignea 2-3 ori toan, din vedea breaza, vedea mâsa, tatusul, și nățea una istorită, că află una ursă în gale, noi ficiore atunci, avzam ția. Și îmi tă cioarele șuțe și îl țea o tamă o țea. Îndreaua cam un șchin, le-a îndrat un șchin o dată. Și duce tama îl scoase, l-o limb și șteamă cu limba și ursa o lăsă de zi. Și ca să o arăți țignea, noi aiam apuri. Ia vedem, o vizu ursa pali. Duchește? Duchi. Tora nu știu de era de alihia, nu? Va era și un permis de voi de ficiuriți. Alihia nu era, ala uceată noi de ficiuriți. Ce vă băzam atunci? Aiam telefonii, aiam Facebook, aiam teleorășe, noi aiam ceva. Ahtărea băzam. Să ne spui nici amă de Tirolul, anda erai acolo la suțata armăilor de Breaza și mergi când erai de Marfu, acolo tu hoară, Breaza, ții lucru ai adrată și să ne spui neapoi nici amă și ții lucru adaraz suțata de Breaza. Suțata de Breaza? Biții. Și velisi, și s-a spars. Ok. S-a spars. Eu eram la suțata de Breaza, și multul, crescut că drai multe lucruri, adrai matemate, andam așa, alor hoarele de rămânerul de pinzu, aveai venit vreo oară? Nu am venit, am văzut câte ori o adrat ați andamusi? 16.
Și aș Multum șate, că aram hoarele tale ce aram adunat. Vistrato, Samarina, Zmix, Avdela, Perivol, Vovușa, Crania, înțeale hoare. Turgia, Crania este Turgia. Și era una nare multul de inimă, multul de inimă. Eu breaza o drai 2 ori. Glendiu, agape, preare, multe lucruri, multe. Aceasta Cum drai cu era? limba. Este andamusi ca fi an sadratul altul loc? Κάθε an. Apoi a venit COVID și bici smug să ne drăm. Nu s-a tu idiul loc, s-a ca fi an tu altă hoară. Tu altă. Și κάθε hoară anălăvăia și dar glendiu, mâncare, beare, jocuri, toate. Nu plătea vârceva. Îmi pare că care a venit? Aia a venit joia. Îmi pare că a venit joia un an. Îmi pare că a venit Ara mult bune cele donări, că ara m-a ligați. M-a ligați. Toți armâni m-a ligați. De târgiul loc. Acea cu limba cea drai, ara mare lucru, mult mare lucru. Himu harumen, himu cu inima, că ce nu se spar dunia să zburască rămânește. Archis livor. Eu dai mă zburăsc rămânește. Ma celui mai sundu. Ma papeni, ma îmblieri, ma bărbați, rămânește zburăsc. Mereșește mult. Cum a curchim indiera asta ta să curchești să acați să dare matimatli de învățare armânește cu ficiuriți, cu tineri, era și cam amări, le cheamă? Nu, ara și cam amări. Ara de case ani. Părnu. De case ani, conză. Aia am teamă de scolit orhe. Aia am teamă de scolit. Mi-mi drea mulță cu un ochiu, ce-a dară pagania. Aia am teamă de scolit. Îmi spui ca o oră tu ții chiros, ăsta este un lucru, tu câți ani? 2 nili, 15. Până 7 ani, 2 nili, 12 ghiți. Le zici ghine? Le zici. Ahăt. Apoi, nu puteam apoi, mi-a pususită singur. Singur nu se dară. Ba și ai soț, fără soț, nu se dară. Limba, cântecele, istoria, și toate lucrurile slabe, mșate, aprinde și le știm. Și le învățăm. Și le înveață și ficiorile și nepoșile. Eu nepoșile le înveț, nu pot să zic că poți să le înveț o ghine, că biara mea nu zburaște rămânește. Ala zboarele ți-al zicem ca te ziu. Bună ziua, ți-a dare, cum te zic. Ația le înveț, le învețară. Cum le duceai ninti matimatele ația li? Ții tehnică aveai? Cum le îndriței matimatele? Cum ții alfabet? Duchei. Le dram pre 2 alfabet. Le dram pre latina și pre greca. Eu tu minte am multul că limba noastră aprinde să se grăbească pre latina. Nu are vără amfivoli. Apoi este fiată de latina limbă. Ma și pe zi când scând vrea cu gârcește vreți? Cu gârcește vă le dram. Archi să le țineți, să le învățați. Și le dram cu 2 de dun. Cu 2 limbi. Și le țeam și cu gura. Că gura este mai ghinile în viața landă. Flore, eu să zic niște. Mine, eu le grăbțesc cu latinichește, și cum faci le grăbțească la doar chis nu chiar. Ația are simasi, ația îngreacă multul. Ația îngreacă mai mult. Va să îngrăsească un șalantul. Și pe zi, a lui ninduiare, a lui problemă. Bine, nu se grăbțească ca de un cumva la buna este cu latinichește, nu și-a dar altă soi. Uite aprinde să legăm cum grăbsim cu care alfabet, adică noi nu him buni, nu him ca de unul să le grăbească cumva. Ma bună este omul și cu rămâne, cu latinichește. Dit lucrurile adrată atunci la suțată, care minduiește că a dus în ai mai mare amintate, care
țarisia țăia mai mult. Ti merisi că tora oa conză, ți nu este hoara românească, eu trec tu platei, trec tu păzare, îi zic bună ziua, ți-a dar, cum hi, seabde zborul românescul și conză. Aceea este mult mare ca tortul, ce dragi. Așa zic eu. An duchi gine ți mi îndrăbeași. Dădeși una pandesi bună. Vreau să întreb, era știi mechirolul când erai dimarhu în hoară. În hoară, brează. Ție dusești bun, ti hoară toți el ghiro. Atunci era la 2003 până la 2000, până la 2010, ai apărat. Adrai multe lucruri. Multe. Adrai căliuri. Adrai igdiloșuri, adrai pănigiruri, adrai păreașinile, adrai drâm Vasilița, șchi șender. Șchi, da. Adrai multe lucruri, adrai. Him mult fericit, adrai multe. Nu poți le măsuri. Adrai multe lucruri. O drai hoara. Matora, atunci noi eram chinote singuri. Eram prezentul cu sfrăghidă, ok, prezentul de schibă. Tora omuși alăxiră lucrurile. Hoarele și cătărghisiră și ne arătă un rim. Tu chestii să vă zic? Adunară mai multe hoară, tu un loc și după aia este unțile cum îndusește, este toți. Așa, și nu da vârșimă și, Știi, eu am luat mehanimă de trâneaua, mehanimă de trălășchi, mehanimă de trăcăliuri, ajutare acasă, multe lucruri am adrat, multe. De câte știu, este centru de schiți, este Vasilița, este cunoscut acolo, tu gărții. Cum îți duce lucruri? Îți duce ghinelinti, e multă duneaua acolo? E multă duneaua, alăxiche rolul nu da neuri, nu da neau. Și tora ți zburăm, ședer hionodromicol era al crat, tora, a este zili, a este chero, tora, a este chero, zvindu la un om. Duchește? Vjidit crat, și lua un om. Și lua un om. Este de avdelă celul, malul. E de avdelă, va hibă, e de ană, sunt doi. Este armân? Este armân? Armân. Este... Băi, să vedem, am agonit ce vă să facă la... Nu da neau cum de dea. Tu vecul perioadă dea multă neau, toră nu da. Alăxi chirolul. Nu alăxi, aceea de România, nu alăxi. Așa, peste tot. Ia zi, altceva? Tora cu ce alte suțate ai ținut așa legătura de acolo de gărții, suțate armânești, tu chirolul de Sony, când zici că ația de suțata de brează numai ta lucrează. Prota suțată este verghea. Mi-am îngrăpșit eu la suțata de verghea. Că eu o voi suțata de verghea că lucrează limba, lucrează corurile, lucrează stranele, lucrează toate ațele ce au armânile. Zburesc cu limba. Am soț mult vrâți, verghea, birivoli. Prota suțata este verghea. Suțata de Athina. Ai venit, aducești amintitura de suțata de verghea, de adun cu un parei de acolo, de la suțată. Ai venit și au atu României. Am venit. Cum o duci știne? Ați andat cu armânie de aua. Am venit când jucăm cu scrapervuliata. Da, unii 17 Ahtare filoxenii, ahtare vreari și ahtare hărau ți duchi, că ne aflăm cu armâni de toate saturi, era mult bună. Trecum mult gene. Vreau să xanaghin lângă noară. O lângă noară și multe ori.
o imonus ghineu, ala zghiniți voi cât trava. Care este bună? Buna este toți armânile de hori, de staturi, de Balcanuri, îți ducă tolan de staturi, îți vedă armânile ți bânează acolo, și acele armânile ți bânează acolo. Da, de pindu ziră, aua este locul al papenilor, vatra al păpânilor, aua nu este? Tu pindu, tu pindu. Mi hârșie multul. Una oară ți vin cu Verghea, ți trecut multul ghini, ne ducem și cum zic, și Constanța, din cu Verghea. Și una oară ți vin cu Alecul cu Cahriman, cu Cătranea, din ne ducem Constanța, acolo flore, în jurul și Mindea, cu câți armâni ara și câtă preocupire față Constanța. Țin toată Constanța tu mâinile lor. Samara. Nu îmi cu numele toate. Toți acolo, ți multă preocupire, mult. Știți de ce? Ote că multul îl vor locul ce este tu gărăcie, că este locul al papelui. Și vor zghină, și vor și noi snățem. Locul ce nu știu, protul de permifi și de-apoi ți-l vizură m-a amânat tu bană. Xana zigin în gănoară că nu obzei? Deci sunt locurile ți le ștea prota de permifile a pupăilor, de-apoi ți-l vizură m-a amânat tu bană. Alăxiră lucrurile, nățem, ghinim, acea e mai bună. Acea prinde și-a drept. Ordinarea lucrăm șati. Așa nu va chiar nete limba, nete corurile, nete cântecele, nu va chiar. Ajung trei. Ne spusești mea că erai acolo Gustanța cu aistul lucru cu Cătranea. Și ne spusești au curhit că mulți armâini de Breaza lucra cu aistul lucru cu Cătranea. Ara cătrănați. Este lucru cu Cătranea și ți-a dragi tine. Te-ați lus costumic, Dani, tu duneau. Acel lucru cu Cătranea l-o dra brăjeașii papele noștri, ala apoi este măcită, nu l-o dra vâr. Eu avzam de la tatăl meu că ți-a adram Cătrane, ne-ți-am vendeam până în sus. Acolo ce cum zic cu Vorea în Macedonia. Până în Geană se vendea cu caii. Mă, ție Cătrane, ție Cătrane, eu vă o darge. Când eram vimarhul Breaza. Eu vă o dar. Spune-ne tora cum s-a dar. Și arheșii de o drai. Cum o dar? Ca să dar Cătrane va să aduni zadă de piponi, de chini. Schibă bună zadă, să aibă zamă. O duni, o tali cu măsniți, cu deșiți, apoi o duni tu în groapă și o dară cu lășchi, o duni cu o rada, uite cum o schibă, apoi o acoperi cu fiarecă, apoi le râs țară și îl dai foc. Îl dai foc, ma focul și nu ar de piră, o lunghiți cu țara. Aceea lucrează înăuntru, lucrează fumlu și îngălzește și scoate zamă. Are una sulină, una așa cale, ți duce de zversă Cătranea tu găjuteniche. De acolo o năm. Va lucru multul, eu zic că cu psine zboare cum se dar. Are multul lucru. Ma multul lucru are că nu are zadă. Nu are zadă? Nu se află. E departe, va lucru multul. Va să ai cali, suporță. Nu vă aflăm calile, doar amenaiem calile. Ce o dracă Cătranea omul sistem? Cătranea o băga pri pravde, când și-a gudea pravdele, când și-a dra pligii, scutea sânge, când și-a gudea țachile, discutea iernie, le băga Cătrane și nu pânsa ceva. Zvindica. Na, eu am spus, am tăiată cu cățutul și băgai Cătrane. O am băgat și tu pe Facebook. Băgai Cătrane și în trecut. Aflai ghitrei. O duci Cătranea, tot o îmbărțăi, a dragi să pune, am acolo Constanța, când îmi ducem, le îmbărțăi tot de la rămâni. Vreau să te întreb, tu ții alte lucruri u filisișa este Cătrane. Tora to este cherotul noului cherot, ce nouă pravde, le dară și să puni. Deci la mâinile, la toate, nu scotul, ațea nu știu cum se duc pe românească, michiți, microvii,
Aoală la unghii. Yeah. Ne. Asta e adara polimănsi. Mai mult Poate să trebuie să dea pui. tortul mai multe actări lângori, să zicem. La multe lângori, la multe lângori. La multe. Aduc aminte că Mai multul lângori le ți-au să facă cu chealea. Yeah. Ochi nu va cu ditubării la cap. Cu chealea. Aduc aminte când a este proiectul cu groapa di Cătranii, l-ai spus și la acel festival, ți s-a dar băiasa, băusa, ți l-a dar Camilo Nolas? Da, Camilo Nolas, l-am spus. Acolo era deftera oară ți spus Cătranii. Da, ori. Și acolo l-a spus, două ori. L-a spus acolo, l-a spus și îmi duci cu Cahrimanii Veligradi. La Lila, cum o zic, Lila Cona. Îmi duci acolo, cu Cahrimani acolo. Ne ajută mult Cahrimani o spus în Cătrane la Balcani. Mi-a mult și este festival ți s-a dar băiasa din 2 ani de zile. Ai susținut Ambrazit Camilonul. Și mi se pare că are crescut mult tu ani de Sony și că inim duneau de toată gărția ta să vadă ți lucruri s-a dar acolo. Yin. Și asta în vadar. Este Camilo Nola și este sănătos bărbat, alagă. Băiasa este bună, este hoară cu mare politism. Așa duchesc eu. Eu am crescut în băiasă, că zici că una sora tatălui ori am băiasă mărtată și mergeam ca teveara acolo. Maca spune în dau lucruri știi băiasa, că nu știu să aflăm vără de acolo să ne zburască. Băiasa este nică hoară, nică. Este mult depărtoasă, are una mușată, are râul tu Messi, una mușată pundi, are și oameni ca Camilo Nolas, ca Hagi Tegas, și uvor paradoxa, uvorul armânean. De Breaza până în Băiasă, cu cioarele este 5 ori de chiro. Areți-va, trageți-va calea. Are și cale cu oftul chinet. Ala noi ne țem cu cioarele. Și îmi dai evcheria tora zicoti la 30 de cerișar, brăjeasli, noi vă nățem în Băiasă cu cioarele. Și s-a dară cafian? Este un aradă ăsta? Aradă tora este triplu antișadară. Trăile. Nățem că arișește la mulți și apoi trecem din acolo, că nățem la... cum îl zic o cel ce are măgăzia, nu Timcescu? Și ne dară, mâncăm, bem, jucăm și apoi ne turnăm căptuchile. Nu turnăm cu cioarele. Ninga Punti? Ninga la magazia? Ninga Punti. Stefanul. Este mișată hoară băiasa, are politismo, este Aduc aminte că când băiasa are și un mult bun marango. Alecu, când are numai? Alecu. Păță jniețe lui șar și ergutașul. O știi? Nu știu, țipăță. Păță taxerate. Ok. Lo foc. Nu știu. Acolo eu aia mehanimetri, eu lucra. Iarna, an. Nu știam, am mărtit. Am mărtit. Nizem alar, urmez zburăm și de matimazli, de ficiurisirea dragi, zburăm de groapa de Cătranii. Ne spuse și-mi dau lucruri că tine vrei, ai este lucru, să dai cât mai largă tu duneau cultura asta armânească și limba armânească. Cum o trecuși mai largă limba armânească tu taifă? La putuși, la fete, mai mulți la nepoți, cum este lucruria? La feta marea, apoi vă zic și cum adraie, de când obicei matimatli, nu o să mă ții, dar la internet. Bagul zboare armânești, bagul cândiți armânești, nu o să mă ții, le dar lucrurile. Când ducem taifa, noi țem fumealea, și nu este? Fumealea. Fata mea mare crescut cu papeni din hoară. Le duchea și toate armâneștile și zburește psâni. Fata Nica nu crescut cu papeni, mult psâni știe.
После не înveța țeale sunt ma hrisi, mi țea dar cum ki bună ziua, iuba duci, el o apuliu, el este bașu, ochi toată limba, nu știu toată limba. Nu știu că nu se înveață limba tu fumeaie, că am anunțul doi părinți armâni, nu se dară. De că Mi-aduc țea aminte mahimatele că țeale, invitai și dahtări, Colin, mi-aduc aminte că invitai nepoții și băgai studiile. le dar. Nu mă nu poșli, ala și ficiorile de breaza, cilimania de breaza, multe ori. Ja dun de lăzăcu, așa vă lecem Colin. Așa vă drămu, văcemu la Crăciun. Cât e Avem și tema o drămu? întrebare. Mi-a zbură și aduse și aminte că mulți de breaza au gat Americii. Avem o întrebare ține de Americii. De la Ah, durutul nostru nutritor și soț din Itrandu. Și el zicea și că nu vitreați hiriati mati tihoara și breaza băgine. și că moabeta este ca tu permipi și desi o știi când o sfeații hoara breaza și de eu vinere armânii tu hoară acolo breaza. Nu știm când își face hoara breaza. Nu știm. Nu a rămas Nu? cărță. Și Nu ațeale rămas. cărță ți-a rămasă, se arseră cu germanazile, cu nazii. Și nu știm ceva. Nu știm că ce brăjeasli, noi oameni ce-a învățat gramate, scoasele grăpsească. Era tu pădure, era tu... Nu ne lăsară ceva, nu ne lăsară. Zic că multe nume de breaza sunt nume de gramul ăsta. Vinul de gramul ăsta. Pandus cea baba mea, uite că brăjeasli sunt dumșeați ca grămăsteani. Nu poți zic, îndrim și aflăm de când se adră hoara la nuptum. Că găsești ora de, nu, de fumei, de nume de acolo de breaza. Poți să îți dau nume de tăifuri de fumei? Si se află Poți să vă breaza? zic, Paganias, Maipas este grămăștenească. Gianușis, Pispas, Economu, Pafilis, Tașos, Țonas, Gogos și alte, multe. Margaritis. Vă dau trei de ale când le avem și eu ați la româniții bânează românii când de ei au Noi, actori nume de abde-mi tare. teamă, Florindina, abde-mi teamă. Aiamu Pispas, ce aia spodăxit tu Românii, dar se dar la românescul sculiu breaza, matemate, Pispas. Aiam umbliari ce ucea pichis, ce vine tu Românii. Aiam om ce cea anagnostu. Are și păi Acel anagnostu, vzit din hoară, vine tu Românii, când vine eu cu verghea, de să-l aflu, ala ea a murit între 6 mesi. Nu puteai să-l aflu. Are oameni ce vziră. Ce vziră cu mindăturile, atunci ce făcea după pole. Cum era Da. chirolul tu Cum era Balcan? chirolul atunci? Da. Ala pispas, era dascalul armân, nu armân, armânul ăla ce-a dras hulio românescu brează. Ok. Spusești că azi mai mult a dar lucru și pe internet, pe Facebook, bați vă Așa. zbor, bați vă cântic. Care este cu țiu omoti, cu țină de la darea este lucru? Cu ce scopă? Cu ți scupo. Dar nu chiar limba, dar poate acel ce vor și o lucrează, știți de ok, când o bag zboare, ți nu se apdușea cât multul, zburăți cu multul duneau. Altul zice, noi în coară o țem așa, altul zice o țem așa, altul zice o țem așa. Nu e slabă și nu poți schimba limba idie, are și idiomate. Toate limbile au. Nu au toate limbile idiomate. Toate au. Nu le țem toate tu idii. Voi țeți ază, noi țem asânză. Nu e slabă cel. Este plut. Este bun lucru. Este mușuteață. Este mușeteață. Bine, eu așa o ved.
alții o ved alium trei, așa o vedă câte un cumva. Și επειδή că și eu le-am învățat de internet multe lucruri, voi și ficiorii, cilimanii, acel ce vor și o înveață și de la internet. Nu vă stămățesc așa, dar vă rău. Vă dar până și ghine, până și am mintea ambar. Aduc aminte, Ala, spune. zini, spune. Vreau să spun că aduc aminte că mea tine altora băneț Conița și acolo mulți ani Arada, știu că s-a radrat un festival mult mușat, e conferință era, e sculii de veră, cum să-i zicem, îndreaptă de Vasil Nițiacos, de etnologie și folclor. Adar. Nu știu de si stâninica este sculii de veră? Nu știu, are stămățit. Are stămăsită. Aia a venit, aia am cunoscută fete de România. Au venit la acea Au venit. Vasile, dar are bun lucru, epistemonichesc lucru. Vasile, zice, eu de la Vasile învățai multe lucruri. Învățai ce vă zică nationality, ce vă zică ethnic group, ce vă zică national group, învățai multe lucruri. Luam șoci. Merisea mult turlia tu care era adrata este sculei de veră, că adra mult lucru la sinuri și mutrea mult cum bănează Duneaua și partidele tehnologii cu este locuri ți sunt la sinurile anamisa de dau Vasilii. Așa este. Trecură anile cel ce era sinurile ce era înghisi, și nu putea un luz vedea la îndotora, sinurile sunt dus desfapte. Și tu arbenișină ce mi-am dus și tu arbeniși, Corța, am cunoscut și de acolo oameni, toată Duneaua poate să ducă și ghină alăxiră lucrurile. Nu este cum era unul an. Așa nu este? Are și lucruri... Acea e bună, mult bun. Are și lucruri să alăxiră câte niheam abțân ghini. Da, toate nu sunt bune, are și alte. Mi-e hărăsi, oi nu mono că veniu de vizui Armânii tu naționale România, Serbia, cu Lila Cona, Arbenisia, mono tu Bulgarii nu mi-am dus. Acolo îmi pare că ar mai să și mapțâni armâni, va să avem amnădia că tu șcurtul chiro va să avem vără oaspiși de vârgării, tu mă betea noastră armânească, că este amărtis, nu avem și dacă vără oaspiși. Dragi vezi, Florindina, trămini, acea istorie cu omospodia se adună silurile de oa de tueladă, are bicită. Eu o zic. Tot aprinde să adară adunări cu armânile de staturile de Balcanuri. Aceea este bună. Eu și o duchesc că sinurile nu sunt, Duneaua și lângă Lazur și adrară, nu știți cu ceva alan de arăți de oameni, nu are vărășieșe, da, și propaganda era altă epohie atunci. De lesi otomanechească autocratorie și adară naționalurile, de ca un să adară țăratora, smutrim la lucrurile ți ne aduc de adun, la lucrurile ți le avem. Noi am ceva să ne despartă. Noi am ceva. Avem lucruri ce ne adună. Cândisle, bana, politismolul, să nu-și facă polim, să avem sănătate. Aceea nu e bună. Să ne vedem, să scutem inima în afară. Dacă aducești amintiera de cântiții, ajungem și cât în bitisita am obetia noastră litora seara și avem întrebări scurte și lișoare. Le avem tica fi oaspi și prota te întreb ți zbor armânescu că mea vas pe Facebook multi zboară armânește care să aibă războr ți-l duchești mult aproape adigean ți-l arestești mult. Două zboare sunt mult umșea de trămini. Sănătatea și vrearea. Eu așa zic. Sănătatea și vrearea. Și nu polim. Departe de polim. Când îmi însura eu, tatăl mi-a zis un zbor.
Puliu, Costa și Ana, ți-o zic cum blearea, și creșteți ca smolcul și nu duchiți vără oară ți este polim. Ația ne-a rămas tu minte. Ara Care are zborlu, bănatul la armânescu. care tiro, sigura nu va este lucru niti taifă, niti altul vărăxen. Sănătate, vreare și nu polim. Aceea este mai bună. Ala, și cum duc lucrurile, disculă. Ia să vedem. După zbor, să mindim și la măcare, și că mea inii Paștele, să ne zburăște nici de vreo măcare armânească, ți-o adrați acolo în hoară, ti Paște. La E vreo Paște, mâncarea rămânească. care te ia, orexi mult. E care ai tine orexi. Protele mâncări ce sunt bune armânești sunt pitele. Ma de viarză, ma de caș, aceea lipite. Tora la Paște, noi dai madram miel tusul, îl frigeam. Tu vechiul chiro, cum zici, Magonia, aveam o casa lui, avea el, îl tăia, îl iadra, îl frigea, bea ghin, multul ghin. Băgai vreo 2 ori, tu vechiul chiro, adra și la Paște, de la ziua, adra cor, tu la biserică. Ala tora le stămățiră, nu le dară, stămățiră toate ceale. Ala mâncarea aia asta ceale, pitele sunt două armâneștile bune, trăhânelul, se mereșește mine, erghile, radic, cum le zic cu erghile? Chinelul, carnea. Carnea o au armâile, nu au armâile carnea lor. Duci Sămărina are carne, duci Avdela are carne, duci Perivoli are carne. Tot carne erau. Perivoliațile au și Avdeleațile au bune hori, mult bune. Te-ai dus tu ceale hori, nu te-ai dus? M-am dus. Eram și Breaza o oară. Ne, știu. Trecut multe chiro de atunci. Trecut mult. Zghiniți. Hița călișit, zghiniți când dupteți. Bazinim. Cum are hărau? Ajunsim și la cântic, că știu că mă trește mult, o să afli, să știi cât mai multe cântiți armânești și țarești hari și scânță. De neapărat au hurhit, nu te-a lăsat să-l dus cânticul până bitisită, amatora, tu bitisită am ei, care să ai orixis, nu duți cântic, ți luai mult tu vreari, poți să-l duci. Dreea să zic. Eu nu zic că am boace bună, ala cându, monul ta și armână cânticul, și-l înveață, și șavdă cânticul. Toate cântecele le voi multul. Zici ce mi învăță tatăl, ce mi învăță mumea, ala și ce învăța apoi. Am asta de vrea să zic cu cântic. Masa tine un care ai mare mirachi, un cântic, ți ai tine mare mirachi. Flore am cel ce ți-a tatăl. Ai de un la imulele un la imundi analtus huvirosu. Ai deci după mulele și după mundi și năliva de viarte. Ai deci tu li vale restuli vadi și un butuñana altulele stuli vadi și un butuñana altu. Ai deci un butuñlele sunt bun. Tunioși năfând în arace, ai deci mi-aplicai de-le-și mi-aplicai și beau teama parace, ai deci din biuilele-și din bi. Uieși mi plivriți. Hai să-l cea tatăniu. Ma me lași zic și între mumem, trămanăni. Figura. Nu inteară de la-i fiată nică și nu la noi, și nu la noi. La noi are la-i mundea în altul
și nu va posta stret, și nu va posta stret. Petronic li vani mi facu, mundil valu trec, și eu la voi va ied. Are și altul ăla, nu-l zic, nu în greacă la Duneau, ala îndeade și ftiria tora stâmțesc cu părinții mei, să-mi învățară cânteci, să-mi învățară românești, să mă drară om, fiindea daima Costa și bun om, și ajus la Duneau, și vrei Duneaua, și perifan trățeți hi. Yes, pare că tu te estimi înduierea lor, sfațiră de alihia. Aristo multu ti moabete editora seara, nu hărsim multu. Ευχαριστώ mult. Vă războrtu bitisită ti ațeiți în Mutrescu. Ne vă zic. Și eu voi să fărțesc că Ingrid zburăm oațe, ara un muhabetici zic că vă văzură mulți, vă văzură mulți, nici din vă țară. Voi zic un lucru, că daima noi armânile prinde schimb vruți, și noi am îngăceri, la îngăceri au toți, ăla, și noi armânile nu prinde, că noi armânile îngăceri camaniți. Camaniți îngăceri, că noi armânile him oameni cu minte, oameni cu vreare și oameni cu hărauă. Hiritimate la armânile de locul tot, dar se ține văzură, hiritimate la armânile de Turmănii, de Dorbeneșii, de Servi și tot altul loc se află. Tot altul loc se află. Serios că o să și noi ce zburăm de adun ora, acel lucru să nu-l greșim. Să adrăm adunări, să ne aflăm. M-aș ghiniți voi aua, m-aș ghinim noi acolo, toate de adun. Poate un, poate alant. Așa, ațeale. Aș și să-ți facă, Haristonica onoară te moabeti, și că scurtul chiro vazină și Paștili. Vă urăm a tuturor să așteptați Paștele cu isihi și cu harauă, tugean. Cristol Longhes, Sem Cristol. Și noi vă vedem iara după Paști, alantă joi nu va să avem andamăsi. Va să răbdați nica ună stămână, ta să ne vedem. Și cum zici, Paștile să-l așteptați cu harau cu harau și cu sănătate. Bășeri multe la toți. Bășeri multe la toți. Seară bună, seară bună. Și-ți ghine.